Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face ciorbă de fasole. Pentru preparare avem nevoie de 350 de grame de fasole uscată, pe care am lăsat-o peste noapte în apă rece, în care am pus o linguriță cu bicarbonat de sodiu, 3 cepe tocate, o bucată de rădăcină de pătrunjel tocată în cubulețe, o bucată de rădăcină de țelină tocată în cubulețe, 2 morcovi tocați în cubulețe, un ardei gras roșu tocat în cubulețe, 400 de grame de roșii cuburi în suc propriu, sare, piper, o linguriță cu tarhun uscat și 3 linguri cu ulei. Prima dată scurgem fasolea de apa în care a stat și o spălăm bine. Apoi o punem în oala în care vom face ciorba. Peste fasole am adăugat 2 litri și jumătate cu apă și am pus-o pe foc. După ce a început să clopotească, o lăsăm cam 15 minute să fiarbă și îndepărtăm și spuma. După cele 15 minute adăugăm morcovul, țelina, ceapa, rădăcina de pătrunjel și ardeiul. Amestecăm puțin. Adăugăm sare și piper. Și uleiul. Amestecăm puțin și lăsăm să fiarbă acoperit până ce legumele și fasolea sunt bine fierte. Între timp acoperim oala cu capac. După ce fasolea și legumele au fiert, la mine a durat cam 30 de minute, adăugăm roșiile. Punem și tarhunul, amestecăm și mai lăsăm pe foc cam 15 minute să fiarbă. Acoperim cu capac. După cele 15 minute închidem focul și ciorba de fasole este gata pentru servit. Mulțumesc că ați urmărit această experiență culinară alături de mine. Dacă v-a plăcut și doriți să fiți la curent cu următoarele rețete, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați că abonarea este gratuită și că gesturile voastre de apreciere, cum ar fi un like și un comentariu, mă încurajează să continui acest canal. Pentru mai multe rețete delicioase și sfaturi culinare, ne vedem curând. Vă doresc o zi plină de gust și bucurii culinare!